Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună pentru o nouă lectură generală pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul, dar oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să începem această lectură cu acest minunat oracol Belin, să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Berbec. Care este situația actuală pentru dragii mei din Berbec? Sau, poate mai bine zis, ce este important de știut pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 decembrie. Haideți să vedem. Interesant. Dragilor dragi, se pare că veți avea o reușită. Haideți să începem mai întâi cu numerele. Avem 25, 31, 5, 7 și 4. Aceste numere probabil că au o anumită conotație importantă pentru unii dintre voi. Dacă le luăm pe rând, atunci avem plăcerea. Da? E o armonie destul de pozitivă, probabil că veți avea parte de ieșiri în această săptămână, veți avea parte de anumite posibile celebrări, iar dacă vorbim de partea asta, cum să spun eu, a muncii, probabil că în această săptămână, să zicem că nu prea vă atrage foarte tare munca, afacerile, partea asta a muncii, să zicem că nu este tocmai punctul vostru foarte important în această săptămână. Dacă vorbim în schimb de bănuți, se pare că finanțele voastre sunt destul de protejate și asta vă favorizează să vă faceți mici plăceri care să nu vă afecteze bugetul foarte tare. Dacă vorbim de partea sentimentală, atunci avem o evoluție sentimentală destul de fericită pentru cei care deja sunteți implicați într-o relație și asta tocmai datorită comunicării și deschiderii, da? Iar de moment pentru cei singurei nu se anunță nimic la orizont. Avem totuși, este foarte interesant pentru că se repetă Venus. De 2 ori avem planeta Venus care se repetă și asta se asociază foarte mult cu iubirea, cu frumusețea, da? Și indică forma în care o persoană se relaționează, da? În plan afectiv și în plan estetic. Sunteți mai înclinați totuși în această, chiar dacă, mai ales pentru cei singuri, nu se întrevede, să zicem așa, cel puțin la începutul acestei săptămâni și până către un pic mai încolo de mijlocul săptămânii, nu se întrevede nimic nou în viața voastră pentru cei singuri. Totuși, voi veți fi mult mai atenți la felul în care vă îmbrăcați, la felul în care arătați și veți fi mult mai plini așa de armonie, de iubire, da? De bucurie.
Și eu aș spune pentru cei care sunteți deja într-un cuplu, lucrul ăsta va aduce foarte multă pasiune în această săptămână în relația voastră. De asemenea, avem și acest soare care ne vorbește de o reușită și de cifra 5. Această carte îmi vorbește despre un rezultat totuși pozitiv. Pozitiv, nu știu, ori o recunoaștere, ori o victorie, ori ceva care va avea succes, care va fi încununat de succes în această săptămână. Ce ar mai fi de spus? Poate faptul că e posibil pentru unii dintre voi ca cu această carte să se întrevadă și ar trebui să fiți atenți de acum în 3 luni, ori un nou job, ori pur și simplu anumite probleme se vor rezolva la locul de muncă actual. Cumva ceva se termină, dar marja, astea sunt criteriile, da, simbolismul și criteriile de bază al acestui oracol Belin. Se pare că 3 luni, începând cu această săptămână, anumite tensiuni se rezolvă, anumite lucruri se rezolvă ce sunt relaționate cu munca. Dacă vorbim de partea bănească, se pare că lucrurile încep să se mai aplaneze. Dacă aveți ceva probleme din punct de vedere financiar, lucrurile încep cumva să se mai rezolve, tensiunile încep cumva să mai scadă, da? Și să se mai limpezească așa un pic și din punctul ăsta de vedere financiar. Dacă vorbim pe partea asta a dragostei, a vieții sentimentale, se pare că chiar dacă voi, dragilor, cei care sunteți singuri, nu, să zicem, în această săptămână cel puțin nu apare nimic la orizont, asta nu înseamnă că în următoarele 3 luni e posibil să apară pentru voi poate chiar acel suflet pereche pe care voi îl căutați. În ceea ce privește cei care deja sunteți angrenați într-o relație, într-un cuplu, aș spune că este liniște, este armonie în relația voastră. Și toate aceste lucruri au, într-un fel sau altul, legătură cu aceste numere, da? Cum am mai spus, 25, 31, 5, 7 și 4. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Da, ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 decembrie. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 8-14 decembrie? Să vedem. Cine v-a supărat așa tare pe voi, dragilor? Ia să vedem. Voi sunteți destul de supărați de ceva. Avem un 3 de spade. În situația cum sunteți voi acum, cel puțin ce mi-arată mie cărțile în acest moment, se pare că sunteți într-o durere emoțională sau vă simțiți foarte singuri. E o stare așa care te macină. Poate o alegere făcută nu tocmai inspirat și consecințele nu au fost... urmările nu au fost tocmai cele pe care le-ai sperat tu, poate, dar este o stare într-adevăr de durere emoțională, da? Și e ceva care te macină. E ceva care te macină, poate o tranziție, o trecere de la o situație la alta. Este ceva care nu vă face bine. Acum poate această durere sau această stare intensă
de emoție care la un moment dat doare, poate să fie provocată de o multitudine de situații. Cert este că ori vă simțiți răniți în ceva, vă simțiți răniți. Ce nu puteți voi vedea? Voi nu veți putea vedea și aici probabil că va trebui să fiți un pic atenți. Faptul că Universul totuși nu rămâne indiferent la problemele voastre și că vi se oferă cu acest 4 de cupe o șansă pe care ar trebui să o luați în calcul, mai ales dacă e vorba de muncă. Da, pentru că această șansă vine, doar că e o stare, într-adevăr, și 4 ăsta de cupe poate vorbi și de o rană emoțională, da, și poate o atitudine de asta mereu în apărare. Tocmai din cauza asta poate nu reușiți să vedeți șansele care vin către voi și poate traversați și o perioadă în care nu reușești, poate să realizezi că totul este în schimbare și că de multe ori trebuie să prețuim ceea ce avem acum și aici. Că pot veni lucruri rele, că pot veni lucruri, da, mai puțin bune, trebuie să încercăm cumva să trecem peste și să pur și simplu să valorăm unde suntem acum, ceea ce facem noi acum, în așa fel încât să puteți să fiți atenți la aceste șanse, oferte care vin în viața voastră. Acest 4 de cupe nu vorbește doar de partea asta a muncii, da? Pentru că șanse, oferte există, da? Doar că este important să acordați un pic de atenție, da? De asemenea, putem vorbi și de bănuți, da? Șanse de a face bani sunt. E adevărat că voi trebuie să acordați atenție acestor șanse ca să le puteți valorifica. Asta este ceea ce voi nu vedeți. Cum de asemenea e posibil ca pentru unii dintre voi există, mai ales pentru cei singuri. Pentru cei singuri poate că voi nu realizați sau nu vă dați seama, dar există ceva din trecutul vostru care încă vă macină, care încă poate că nu a reușit să se vindece sau poate că sunteți într-o gândire foarte profundă, iar asta nu vă lasă să vedeți că sunt șanse, sunt oportunități și pentru voi, cel puțin în această săptămână. Tocmai de aceea se pare că de moment această săptămână nu apare nimic nou la orizont pentru voi, tocmai pentru că aici mai este ceva de închis pe partea sentimentală. Cum de asemenea chiar și pentru cei care sunteți într-o relație, bine ar fi să încercați totuși să acordați, să fiți un pic mai atenți la detalii în această săptămână în ceea ce privește relația voastră. Ce este important pentru voi în această săptămână, așa cum bine vedem, sunt importante, este important optimismul, pozitivitatea, faptul că, cum să spun eu, poate chiar veți avea parte de o reușită în orice domeniu al vieții și este important pentru voi să vă simțiți că sunteți vii, că sunteți binecuvântați, că tot ceea ce voi ați muncit de-a lungul acestui întreg an 2025 dă acele roade pe care voi le așteptați. Iar asta, din câte văd eu aici, faptul că avem soarele, iar aici avem în oracolul Belin, avem și reușita, asta îmi spune că în această săptămână pentru voi începe să se schimbe lucrurile. Ce trebuie să știți voi? Ce avem o rege de bâte care poate foarte bine să
vă reprezinte pe voi. Dragilor, voi trebuie să știți că nimic nu vă poate opri și că nu trebuie să vă fie frică de provocări. Sunteți destul de încrezători în forțele proprii și gândiți la un viitor pe termen lung. Chiar dacă poate în acest moment, nu știu, treceți printr-o perioadă un pic mai grea, este temporară, iar rezultatul acestei perioade un pic mai grele nu va face altceva decât să vă întărească și mai mult. De asemenea, putem vorbi de o altă energie dintr-o zodie de foc care vă poate ajuta. Când spun energii de foc, vorbim de Berbec ca voi, Leu sau Săgetător. Nu este obligatoriu, fiind o lectură general colectivă, dar eu îmi fac datoria să vă spun, dar este cineva care, cum să spun eu, cumva știe până ce treceți voi și care e posibil să vină cumva în ajutorul vostru. Este cineva în care se pare că voi puteți să aveți încredere, să vă ajute, poate, nu știu, să găsiți vreun job sau să rezolvați o anumită problemă. Un singur aspect, ceea ce voi trebuie să știți în această săptămână, cel puțin eu aș spune și pe mai departe, să aveți grijă la impulsivitate, să nu reacționați impulsiv în general. De ce anume trebuie să țineți cont de acest as de monede? Trebuie să țineți cont că există o șansă importantă, o poartă care vi se deschide în această săptămână, dar care depinde foarte mult de felul în care voi o veți dezvolta pozitiv. Da? Este o mare oportunitate care vine în viața voastră, mai ales pe partea bănească. Este niște bani posibil total neașteptați care vin poate pentru unii dintre voi. Dacă vorbim de muncă, putem vorbi de o mișcare foarte promițătoare, dar, cum am mai spus, depinde de voi cât de mult o exploatați în așa fel, cât o dezvoltați în așa fel să fie cât mai benefică pentru voi. De asemenea, putem vorbi de o veste tare bună pentru a obține un nou job sau să începeți să lucrați într-o activitate cu totul și cu totul nouă. Dacă vorbim de bănuți, se pare că de ce trebuie să țineți voi cont este faptul că există șansa să se rezolve anumite situații financiare și, de asemenea, există șansa și oportunitatea să vă vină o idee tare bună pentru a câștiga niște bănuți în plus în această săptămână. Ca și dacă vorbim de partea asta sentimentală, de ce trebuie să țineți voi cont de faptul că aveți o conexiune bună, se pare, în relația voastră, dar mereu e loc de mai bine, așa că pot veni și un pic mai ceva îmbunătățiri. Cei singuri, trebuie să vă spun, și de asta trebuie să țineți voi cont, că într-adevăr e posibil, e foarte aproape de voi, nu neapărat în această săptămână, dar este foarte aproape de voi o nouă iubire, așa că nu vă pierdeți optimismul și un lucru și mai important pentru cei singuri, fiți dispuși să schimbați ceva. Poate modul în care vedeți lucrurile pe plan sentimental, poate felul în care fiecare persoană singură își pune niște criterii, da, niște reguli, domne, vreau o persoană înaltă, vreau una slabă, vreau una nu știu cum, vreau una, domne, care să aibă anumite caracteristici. Poate că ar fi cazul să începeți să schimbați un pic, mai ales dacă aveți ceva vreme de când stați și tot așteptați să vă găsiți jumătatea, da? Deci trebuie să fiți dispuși și la anumite schimbări. Dacă vorbim de sfatul cărților, avem Justiția, zodia Balanță, și că tot am vorbit de zodii, cum am mai spus, avem zodii de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu, Săgetător, avem aici, se repetă, zodia Leu, și avem Balanța, da? Sfatul cărților cu Justiția îmi spune că echilibru este foarte important în această săptămână și e posibil ca unii dintre voi chiar să aveți ceva de rezolvat, chestiuni juridice poate, sau să trebuiască să consultați poate un avocat, un notar, ceva documente legale. Dacă nu, putem vorbi de o anumită lipsă de rapiditate
de rapiditate în rezolvarea unor anumite situații. Da? Lucrurile se vor mișca un pic mai lent. Dacă vorbim, nu știu, de... Foarte interesant că se repetă, această carte este guvernată de Venus la rândul său, așa cum am mai spus încă de la început și cu oracolul Belin. Asta îmi spune că sunteți totuși axați foarte mult pe stabilitate în această săptămână. Ce vreau să mai spun vis-a-vis de justiție, faptul că este un moment foarte bun pentru a vă asocia cam pe toate tipurile, da, inclusiv partea muncii, poate a căuta un anumit colaborator sau un asociat pentru vreo afacere, da? În general lucrurile vor fi destul de echilibrate și nu va exista o luptă pentru putere, ca să zic așa. Dacă vorbim de bănuți, sfatul cărților îmi spune că investițiile pe termen lung se pare că vă sunt destul de bune în această săptămână și sunt șanse foarte mari ori să găsiți ceva bănuți, ori pur și simplu să recuperați o datorie. Poate că unii chiar pot primi și niște bani din exterior, ceva legat poate de anumite sentințe, de vreo moștenire, da? Sau poate o mică greșeală pe un anumit document, pe voi să vă favorizeze într-un fel sau altul. Dacă vorbim de partea sentimentală, este un moment bun, cel puțin asta ne spune sfatul cărților, un moment tare bun pentru ca relația să se stabilizeze și să treacă peste orice conflicte, orice probleme și în felul ăsta să-și deschidă drumul către înainte. Dar, desigur, se cere adevăr și să nu se uite că există, pentru a obține acest echilibru, trebuie să existe, să se țină cont, în primul și în primul rând, de cauză și efect, dar și de adevăr. Dacă ați avut ceva conflicte pe partea sentimentală anterioare acestei săptămâni, este un moment tare bun să le regândiți cumva mult mai profund, mult mai sincer și mult mai constructiv. Haideți să vedem acum și ce poartă vi se deschid, dragilor. Avem acest oracol al porților. Și să vedem care este poarta care vi se deschide vouă, dragilor, din Berbec în această săptămână. Și avem poarta magică. Poarta magică care ne spune că există sau veți simți cel puțin această săptămână sau cel puțin un moment important din această săptămână ca pe ceva magic. Este ceva mistic, este ceva care parcă nu vă puteți explica, dar totuși este palpabil, este ca un miracol care vine în viața voastră și care vă va surprinde într-un mod plăcut. Acum, ce să zic, este de bine, nu? Este de bine și de multe ori ceea ce nu credem și zicem n-are cum, sau dacă nu văd, nu crede, uite că mai vin și surprize de genul acesta. Dar ceva inopinant poate veni în viața voastră care să vă facă să regândiți anumite situații sau anumite lucruri, chiar și filozofice, aș spune, un mod de gândire total diferit în această săptămână. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult, tare mult, tare mult vă mulțumesc pentru răbdare, pentru faptul că sunteți alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor și faptului că vă abonați. Vă invit cu mare drag pe toți cei care încă n-ați făcut-o, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, eu vă aștept cu mare drag, este gratuit și vă aștept cu mare drag la fiecare lectură să fim împreună. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume, multă lumină în suflete și în gânduri și desigur să fiți iubiți, dragilor.